Ce nu-ți permite? Să faci protest. Ei, da, de unde ai luat-o? Poate în Azerbaijan e interzis, dar în Republica Moldova e permis. Da? Este legea 26 din 2008. O lege care e obligatorie pentru toți. Toate întrebările la șeful dumneavoastră. Spuneți să citească legea și Constituția, da? Legea 26 din 2008. Mie nu-mi dați întrebări că nu vă pot răspunde. Apoi nu, dar spune șefului să nu ne mai trimite de aici. Noi protestăm pentru că așa vrea mușchii noștri. Avem dreptul, legea ne permite. Libertate, Hadia Izmailova! Respectați drepturile omului! Respectați munca jurnalistului! Libertate jurnalistilor! Svobodu Hadia Izmailovой! Stop violating human rights in Azerbaijan! Și vă dați cu băieții noștri legea.